De exemplu, Albert Einstein a fost considerat un elev mediocru și respins la prima tentativă de admitere la Politehnica Federală din Zurich. J.K. Rowling, autora lui Harry Potter, a fost respinsă de 12 edituri înainte ca una să publice primul volum. Azi, seria Harry Potter a generat peste 25 de miliarde de dolari în valoare totală. Iar Walt Disney a fost concediat de la un ziar pentru că nu avea imaginație. Walt Disney nu avea imaginație. Apoi a dat faliment de câteva ori înainte să creeze Imperiul Disney. O nebunie. Concluzia e că nu pierzi până nu renunți.